Betty! Axi! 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 Betty, du-te la mama, hai! Ce faci, Mara? Ghiди? A bătut-o pe aia, mă. Am văzut. În sfârșit s-a impus și ea fața pe Da. Păi ce ne-ai lăsat pe tot? Hai că-i las. Hai să intri. Na, păi... Nu mai pot, acum nu mă mușcă. Deci eu mai pot, ha? Omoară-i! Omoară-i! Alisa! Moflea! Ce le place? De mult n-am mai nins așa, de atunci. De 4 ani, 5 ani. Hei, hai că mi s-a umplut haina. Da, bine. Hai că am terminat.